problema constă în aceea că eu, cum și domnul Ciobu, practicat viața mea, cu excepția 2 ani de zile de serviciu militar în armată sovietică, am lucrat, am trăit în sistemul de învățământ educațional sovietic, apoi post-sovietic, moldovenesc. Deci am atât de dispus că nu să ne ajungă timp și să mă ascultați doar pe mine, o să vă obosesc. Deci, stimați prieteni, eu iată ce vreau să vă spun. Deci, într-adevăr, noi trebuie... Eu, în primul rând, mă solidarizez... Vă ieșit, domnul Ciobotanu? Da. Eu mă solidarizez aproape la 100%, hai să spunem așa, la 99% cu cele spuse de domnul Ciobotaru. Sistemul nostru de învățământ este, în ultimii 25 de ani, într-o degradare continuă. Și procesul ăsta se accelerează în ultimii câțiva ani. Mai drept de spus, cu fiecare an, dacă luăm ca an de start anul 1991, deci cu fiecare an ritmurile degradării cresc. Al doilea moment, eu mă solidarizez cu domnul Ciobu, absolut, de asemenea, la 99%, poate la 99,9% și am ajuns noi și la Curtea Europeană, dumneavoastră, pur și simplu, ați uitat de asta. Iată, asta e o zecime de procent care dumneavoastră n-ați fost exact. Am ajuns noi și la Curtea Europeană, dar acolo tot stau agenții guvernului nostru, care în genere nici n-au acceptat. Au spus că problema asta nu este incompetența Curții Europene pentru drepturile omului. Atunci la noi apare întrebarea logică, bine, dacă nu e incompetența Curții Europene, propaganda naționalistă, xenofobia, ura națională, ura față de toate popoarele vecine, ura față de minoritățile naționale, atunci ce se mai află în competența Curții Europene? Dar ne-a respins cererea noastră, ăsta, mai am uitat eu, fișorul fostului ambasador la ONU, Panțirul, da. Panțirul. Era semnătura fișorului Panțir. Deci, în sensul ăsta, stimați prieteni, deci, finalizez discursul meu. Deci, în primul rând, noi, desigur, trebuie să schimbăm guvernarea. Dacă noi nu o să aducem o guvernare, aici, la tema asta, tot deja dumneavoastră ați vorbit, o guvernare sănătoasă, care stă pozițiile național-statale, care este și patriotic. Eu nu spun că patriotismul vine în contradicție cu interesul personal, inclusiv și al guvernatorilor. Fiecare din noi are un anumit interes personal. Dar ceea ce avem noi astăzi, ceea ce vedem noi astăzi, asta e în afara, pur și simplu, a bunului simț deja. Și evident că noi trebuie să schimbăm guvernarea, în primul rând. Și apoi, concomitent, să schimbăm toată ordinea de lucruri în Republica Moldova. Toată ordinea de lucruri, inclusiv și sistemul educațional. Deci, corect a spus domnul Ciobu, eu o să exprim ideea domnului Ciobu cu cuvintele lui Napoleon și cu asta finisez. Deci, sistemul educațional trebuie să educe patrioți. Desigur că și internaționaliști, democrați, toate chestiile astea din urmă, dar în primul rând patrioți, cetățenii ai țării proprii, responsabili. Și atât, în sensul ăsta, finisez cu cuvintele lui Napoleon. Când se retrage armata lui Napoleon din Rusia, deci, evident că ne merită într-o situație de catastrofă totală. Și iată, Napoleon dădea niște ordine drastice de hrănit caii și interzice categoric tăierea cailor și consumarea lor în calitate de hrană pentru soldații muribunți. Și atunci mulți veneau la el și spuneau, Sirie, mă tale aperi caii, ne impui să-i hrănim, și și interzici să hrănim soldații, adică cu carne. Și Napoleon răspunde, eu spun în limba rusă, nu în francezăcică. Lășadei cărmiți nada, pentru că unii nu au patriotism. Înțelegeți-mă? Deci, și încă un lucru, domnul Caldare, dacă aveți dumneavoastră așa posibilitate, eu cu regret nu am. Dar, adică noi toți împreună probabil că avem așa posibilitate. Deci, dați să organizăm într-adevăr o mare conferință. Să adresăm la unii lideri politici din opoziție, fie. Același Dodon, cu care dumneavoastră ați fost într-un fel o leacă de concurent, dar cred că nu mai sunteți astăzi, că astăzi e altă situație. Așa? Cu aceiași comuniști, dacă mai au ceva sfânt ei în ei, în ce eu tare mă îndoiesc, de fapt, dar totuși trebuie de încercat. Deci, poate cu usate, dacă, toate că el nu a trecut prin sistemul de învățământ și e departe de toate chestiile astea. Dar, în orice caz, noi trebuie să apelăm la
și inclusiv și la politicieni, la partenerii externi ai noștri, să organizăm nu așa o masă rotundă în cadrul ăsta, în gusta nostru, dar o masă cu adevărat națională, unde să invităm cei mai mari, mai importanți experți din domeniul, din învățământ, și nu numai din învățământ, rectorii, reprezentanții din sistemul preuniversitar, înțelegeți cum? Și să discutăm problema, și nu o zi, noi trebuie mult timp să discutăm chestiile astea. Deoarece când vom veni la guvernare, să nu mergem prin străchi. E așa, cam sunt burnă la mine,